Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi face o citire generală colectivă pentru a vedea care este energia în zilele 9 și 10. Mă refer aici la vibrația numerelor 9 și 10 și ce spune astrograma din zilele respective. Ce ne spun tranzitele? Vă mulțumesc tuturor celor care faceți parte din comunitate, care v-ați abonat și apreciați clipurile pentru sprijin, mesaje și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și că au o valoare adăugată în viața voastră, vă invit să vă abonați și să apreciați clipul. Vă mulțumesc în primul rând celor care sunteți abonați și parte din comunitate pentru sprijin, mesaje și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată vă urez bine ați venit. Dacă considerați că rezonați cu mesajele și vă sunt utile, vă invit să vă abonați și să apreciați clipurile. Orice apreciere de-a voastră, mesaj lăsat sau click pe abonare, să știți că ajută acest canal pentru a fi luat în calcul de algoritmul de pe YouTube, astfel încât mesajele să ajungă la toți cei care au nevoie de ele sau care rezonează cu ele. Să începem, dar înainte de toate voiam să vă spun, am văzut un clip zilele trecute cu o mamă care explica fetei sale ce implicații are modalitatea în care ea gândește și vorbește despre sine. Și îi explica folosind un exemplu foarte clar cu două mandarine. Și îi spunea ea acolo că o mandarină este ea și o mandarină este prietena sa. Și că ori de câte ori fetița va vorbi rău despre ea și nu va avea încredere în ea, mama va decoji respectiva mandarină până când aceasta va fi complet gata să fie mâncată. Cealaltă mandarină a rămas întreagă. A luat un bol mare de apă în care a pus practic cele două mandarine și a întrebat tot ce se întâmplă. Mandarina care era decojită s-a scufundat, a ajuns fix pe fundul vasului, iar cealaltă care nu era decojită a rămas plutind la suprafață. Practic avea o viață mai ușoară mandarina care nu era decojită. Deci prietena sa care avea mai multă încredere în sine, care nu vorbea rău despre sine, care pur și simplu credea că este puternică, frumoasă și așa mai departe, era într-un loc mai bun decât fetița care avea o stimă de sine scăzută sau care nu avea curaj, etc. Puterea cuvântului este una formidabilă, pentru că tot ceea ce spunem vine din gând. Gândul are și el la bază o intenție și gândul cu emoția materializează viața în care trăim. Tot ceea ce spunem ne creează realitatea. Să vedem. Și tot de aici vine și vorba, fiecare pasăre pe limba ei piere. Pentru că aceste proverbe nu sunt întâmplătoare. Vom avea zona relațiilor, planul material și emoțional. Și vom vedea ce stă la baza energiei de astăzi, dar nu înainte de a vă spune ce se întâmplă pe astrogramă. M-am uitat la grade. Saturn se regăsește la 17 grade și este acolo în Pești. Și a fost implicat în eclipsă într-o oarecare măsură, întrucât a făcut un aspect favorabil cu Uranus. Saturn și Uranus sunt poli diametral opuși. Unul vrea tradiție, celălalt vrea inovație. Avem un cumul foarte mare de energie în zona Taurului care ne vorbește despre stabilitate, despre lucruri materiale, despre zona financiară, dar și despre corpul fizic. Iar Saturn acolo în Pești ne vorbește despre a ne reclădi viețile, dar într-o formă diferită, despre a nu repeta greșelile din trecut, despre a coborî din iluzie cu picioarele pe pământ. Avem Chiron la 21 de grade. Chiron este practic rana eternului rănit. Chiron este în mitologia veche, în mitologia grecilor, pilul lui Saturn cu nimfa Filia. Filia care l-a respins atunci când a văzut copilul pentru că era o abominație din punctul ei de vedere, acesta fiind jumătate om, jumătate animal. Chiron în permanență s-a simțit rănit și respins și abandonat de ai săi și a fost ajutat ulterior de Apollo.
Dar dincolo de acest lucru, vedeți că acest Chiron este rana eternului rănit, rana de respingere, rana pe care o purtăm noi personal, dar și transgenerațional, noi ca suflet, ca amprentă unică în această viață, dar și rana strămoșilor noștri. Și numărul 21 este cel al arcanei lumea, care spune că trebuie să te desăvârșești, că ai parcurs o perioadă din viața ta și se închide un capitol unde tu închizi ușa după tine liniștit, fericit și demn, că ai putut realiza niște lucruri. Apoi avem nodul nord, direcția pe care noi mergem, da, luceafărul, steaua, care ne ghidează la 15 grade. 15 este arcana diavolului și diavolul în tarot reprezintă sau este reprezentat de Capricorn, care este guvernat de Saturn. Și atunci ți se spune în felul următor: ce vrei tu de la tine? Care este rana ta și cu ce te-ai luptat tu de o viață, pentru că acum o poți vindeca? Nu pică din cer, nu vine nimeni să ne salveze. Noi singuri facem aceste lucruri atunci când conștientizăm și înțelegem. Va intra în curând Jupiter în Gemeni și Jupiter în Gemeni este în detriment. El este marele benefic, dar Gemenii nu îl ajută foarte mult să funcționeze în parametri normali. Da, poate aduce abundență, dar Jupiter lucrează în permanență cu materialul clientului. Ne apropiem încetișor de acest lucru. Uranus și Jupiter, acea conjuncție, ne împing către expansiune, către a vedea ce dislocare avem noi în viața noastră de zi cu zi și pentru a ne regrupa energetic, ca să fim bine, să fim sănătoși. Numărul 9 este cel al eremitului, care spune că ceva trebuie să iasă la suprafață, ceva trebuie să înțeleg despre mine însumi sau însămi. Este corespondentul Fecioarei. Este, pe de o parte, și corelat cu Gemenii, pentru că, de fapt, vorbim aici despre Mercur, care guvernează și Gemenii și Fecioara. Eremitul are în mână un felinar care înseamnă o soluție. Caut și nu știu ce caut sau caut și vreau să rezolv, vreau o soluție. Și apoi pe 10 avem roata destinului, care este și roata timpului. Mereu sunt în același ciclu, în același tipar, dar 1 și 0 sunt numerele binare, cu care noi putem construi de la 0 totul. 1 și 0 înseamnă roata destinului. Faptul că tu singur îți faci destinul, faptul că tu, dacă te duci pe cauză, repari efectul și o poți lua de la început, că ai cheia succesului în buzunarul tău, doar că nu știi și tocmai de aceea nu bagi mâna. Sunt 2 zile prin care ne putem face ordine în gânduri, în suflet și în casă. Și aici avem un mesaj la baza energiei de astăzi care spune să fii foarte precis în ceea ce intenționezi să faci. Să-ți fie clară intenția ta, pentru că dacă nu ești concentrat și dacă nu acționezi, lucrurile pe care ți le dorești nu se pot materializa. Deci aici este un pic de confuzie. Sau, dacă nu poți materializa, atenție la cele 15 grade la care se regăsește în acest moment nodul nord, care este în berbec. Individualitatea, independența, identitatea. Ce crezi despre tine în acest moment? Uite ce materializează. Poate impedimente, poate întârzieri sau poate soluții foarte rapide pentru că ești susținut de conjunctura actuală. Și avem aici să ne deschidem către toate posibilitățile. 22 este acest număr maestru care construiește. Așa se spune în literatura de specialitate. Dar el în esență este un 4 și 4 este materia, 4 este cubul, 4 este spațiul în care noi locuim, cei 4 pereți. Nu este un număr care oferă lejeritate. 4 este vibrația muncii, a ordinii, a disciplinei, a oamenilor care lucrează cu mâna sau a faptului concret, a materializării. Dacă ți este clar ce vrei să faci, poți materializa, dar trebuie să te deschizi tu mental, emoțional, să nu mai vorbești mic despre tine, pentru că mic rămâi. Să îndrăznești să vorbești bine despre tine, să te vindeci, să urci,
la nivel vibrațional, pentru că poți conștientiza și materializa. 22 și 4 ca și sumă vorbesc și despre un mic sacrificiu, pentru că 4 în esență, dacă apare singur, este ceea ce am explicat, dar 22 aici, mereu dau exemplu, vreau să construiesc o casă, dar în procesul acelei construcții, materia primă pe care eu o folosesc acolo trece prin niște transformări. Undeva este nevoie și de un sacrificiu, pentru că materia primă vine din ceva, am sacrificat ceva acolo. Deci trebuie să las ceva deoparte, un fel de a fi, ca să pot materializa, să schimb ceva. Și acesta este Taurul, unde avem acum energia momentului prezent cumulată, condensată. Și numărul 6, echilibrul la nivelul chakrelor. Chakrele sunt punctele de energie pe care noi le avem, fiecare are o corespondență în parte și care sunt acum puțin dezorganizate. Să spunem că una vrem, alta gândim, alta spunem. Este momentul să ne concentrăm mai mult pe rezultatul pe care ne dorim, astfel încât să putem beneficia de un rezultat optim. Dacă ne dorim ceva, spunem ceva și gândim altceva, nu prea ies lucrurile. Și mai avem aici o experiență care se schimbă și uite, călătoria radioului. Evident că nu o luăm ad literam, ci vorbim despre faptul că trebuie să ne schimbăm frecvența. Să încetăm să spunem ceea ce spunem despre noi înșine, să gândim diferit, să facem lucrurile diferit. Hai să vedem în zona relațiilor. Avem temperanța, avem regina de spade și 6 de spade. Să iei o hotărâre. Pentru cei care sunteți singuri, calmarea minții. Să învățați să spuneți nu sau să vă fie foarte clar ce vreți, pentru că unii dintre voi fie acceptați foarte ușor o relație pentru a putea fi cu altcineva sau cedați, sau sunteți voi cumva reglați energetic astfel încât să compromiteți, să acceptați orice, iar alții dintre voi sunteți foarte solitari, așa ca fire, și trebuie un echilibru. Trebuie să vă fie clar ce vreți. Poate fi vorba despre o experiență anterioară din care ați plecat și de atunci cumva ați rămas blocați într-o idee proprie pe care trebuie să o reevaluați. Poate fi vorba despre faptul că vă doriți foarte mult o relație, dar nu există armonie între ceea ce vreți și ceea ce simțiți, adică minte și suflet. Dar energia vă spune că atunci când voi știți ce vreți, când nu acționați doar emoțional, ci și mental, lucrurile se pot aranja pentru voi. Puteți materializa acest soare, un om în viața voastră. Pentru cei care sunteți în relația de cuplu, deja, fie că este vorba despre căsnicie sau relație de lungă durată. Aici este vorba despre a ajunge la o concluzie, despre a găsi o soluție, despre o etapă în care nu trebuie să mai sacrificați ceva. Oamenii din jurul vostru au așteptări de la voi și în această perioadă energia vă îndrumă să vă orientați pe lucrurile pe care vi le doriți. Dacă nu sunteți bine voi cu voi înși vă la nivel sufletesc, nu veți putea performa în relația respectivă, adică atrageți realmente un conflict acolo sau se creează un conflict de la sine prin faptul că voi nu aveți o limită, nu aveți un spațiu personal. Poate unii dintre voi vă doriți un spațiu personal sau aveți nevoie de mai mult timp liber, voi cu voi înșivă, pentru a putea fi bine și în această relație de cuplu. Pentru alții dintre voi este aici un potențial divorț la care vă gândiți și căutați acum alternative, dacă să depuneți actele pentru divorț sau nu. Pentru alții dintre voi vreți să salvați această etapă, să vă împăcați și să evitați un divorț. Și toate aceste lucruri sunt posibile, pentru că energia reginei de spade, chiar dacă este ea în elementul acesta de aer, este în esență energie feminină, este recepție. Să vă gândiți bine, să căutați, să discutați armonios. Aici este vindecare. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici vi se spune, gândește-te foarte clar de ce vrei persoana asta înapoi. Trebuie înainte de a te gândi că vrei să te împaci cu acest om, cu această persoană, să te vindeci, să te armonizezi, pentru că ai fost într-un compromis. Ceva acolo nu funcționa bine. Tu aveai o casă, dar ceva sacrificai. Mai vrei asta? Da, orba.
Schimbăm frecvența. Cei care sunteți în cupluri puteți pleca într-o călătorie. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, în timp ce voi sunteți în mișcare. Iar cei care sunteți în perioada de separare, vi se spune, vindecă-te întâi, înțelege-te pe tine întâi, pentru că vrei pe cineva. Dar uite-te și la ce s-a întâmplat, ca să vezi dacă mai merită. Aici avem 10 de monede. Cei care sunteți singuri, cu aceste teme făcute, cu intenția clară, cu a înțelege cine ești, ce vrei și ce-ți dorești de la această viață, uite că poți intra într-o relație stabilă. Dacă ești singur și ceva nu funcționează în viața ta, uite-te și la familia ta. Pentru că de acolo cumva ai vrut să fugi, să fii pe cont propriu, să scapi. Asta e valabil pentru unii dintre voi și de aceea tu scapi și în acest moment de familie și nu ai o relație stabilă, pentru că tu ai fugit de acest concept și creierul a înregistrat și asta îți dă fuga de familie. Deci uitați-vă la aceste lucruri. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre faptul că nu ați avut o familie fericită și vă doriți una acum și aveți o șansă de vindecare, intenție clară și acțiune directă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre a ajunge la un context comun. Pot fi zile de liniște în care să vă orientați pe voi în primul rând, pentru că dacă voi vă schimbați, lumea din jurul vostru se schimbă. Ce înseamnă asta? Cu siguranță ați mai auzit. În primul rând, se face curățenie. Tu te schimbi, nu înseamnă neapărat că omul de lângă tine se schimbă. Poate însemna că omul de lângă tine se schimbă, dar poate însemna și că omul de lângă tine pleacă și pe tine nu te doare. Să spunem că ai un prieten foarte bun și tu te-ai schimbat, ai evoluat. Nu-l mai întâlnești. Persoana respectivă iese din viața ta complet și nu vă mai vedeți cât trăiți voi. Asta înseamnă. Nu înseamnă doar faptul că persoana respectivă se și schimbă. De multe ori oamenii nu se schimbă, ne schimbăm noi și oamenii din jurul nostru se schimbă pentru că vin alții. Și asta înseamnă. Cei care sunteți separați s-ar putea ca voi să fi divorțat, să fi avut o familie stabilă și exact cum am spus, exista foarte mult dezechilibru. Erați într-o vibrație nepotrivită și tocmai de aceea s-a produs această separare, pentru ca voi să aveți șansa să conștientizați că poate nu vă era bine. Dacă vă era bine, atunci aveți oportunitatea să discutați, dar foarte clar, foarte realist și foarte matur despre acele lucruri și să vă împăcați. Și aici avem 6 de monede. Este vorba despre a da și a primi. Întotdeauna în viață pentru a primi trebuie să dai. Dar nu dai cu gândul că primești, ci dai pentru că ești tu om bun. Aici este casa Fecioarei, eremitul. Ce se întâmplă? Ceva era legat de stomac. Stomacul are 2 chakre. Chakra sacrală și plexul solar. Sunt cam în aceeași zonă. Plexul solar înseamnă încrederea în mine însumi, însă în viața mea aici pe pământ și modalitatea în care eu mă descurc, iar chakra sacrală creativitatea, centrul de putere, energia, vitalitatea și sexualitatea. Ce se întâmplă aici? Pentru că aceste lucruri pe care le-am enumerat stau la baza deslușirii misterului, la baza soluției pe care voi o căutați acum. Dacă sunteți singuri, curajul, creativitatea, ce credeți voi despre voi înșivă și câtă încredere aveți voi în voi înșivă, pentru că dacă vorbiți rău despre voi înșivă, veți fi acolo pe fundul vasului și veți atrage pe cineva care e pe fundul vasului și degeaba vreți să construiți, pentru că nu aveți cum. Puteți ajunge într-o relație în care să dați și să primiți în egală măsură. Cei care sunteți în relații deja formate vor fi 2 zile, 3 zile, 4 zile sau o viață în funcție de voi în care toată lumea va da și va primi. Sau ar fi bine să discutați despre poziția voastră. A voastră și a partenerului vostru. Tu ce dai, eu ce dau, tu ce primești, eu ce primesc. Și tot așa. Este o perioadă de mediere. Este o perioadă în care toată lumea poate contribui. Dacă lumea nu contribuie, atunci există acea posibilitate de derapaj, să spun așa, către divorț. Și alegerea va aparține. Iar cei care sunteți în perioada de separare, aici este voi în serviciul celorlalți. Ați dat și nu ați primit ceea ce v-ați dorit. Una gândeați, alta simțeați. Să vedeți ce se întâmplă acolo, pentru că voi aveți răspunsurile. Nu noi cei care citim tarotul. Nu vă dăm noi soluțiile. Mai iau o carte. Am zis că fac o citire scurtă. Spionaj.
informare, căi de a afla lucruri și mediile de socializare. Pentru cei care sunteți singuri, da, puteți să cunoașteți pe cineva pe mediile de socializare sau prin intermediul socializării. Poate cineva deja este cu ochii pe voi și voi nici măcar nu știți asta. Vă poate aborda. Regina de spade înseamnă că vă poate aborda realmente cineva. Și atunci voi să fiți foarte tăioși sau neîncrezători, etc. Să vedeți acest lucru. Pentru alții dintre voi, poate vouă vă place de cineva. Îndrăsniți, spuneți. Nu aveți nimic de pierdut. Rușinea atrage după sine frică. Este un program social care ne-a fost plantat. Să ne fie rușine. Rușinea, vina nu au legătură cu modalitatea în care ar trebui să fie un om în esența sa. Cei care sunteți în relații deja formate, modalități de a ne înțelege. Poate aici vă deranjează ceva din ce ați văzut pe mediile de socializare ale soțului, ale soției. Poate fi vorba despre faptul că unul dintre voi petrece foarte mult timp la telefon, în lumea virtuală, și atunci voi spuneți ca Saturn în pești. Hai să ne întoarcem cu picioarele pe pământ, că noi trăim aici, în acest cadru real, nu online pe internet. Internetul ăsta face multe ravagii, să știți, și toate aplicațiile de socializare. Sau poate fi vorba despre faptul că acum puteți deschide niște subiecte care înainte erau tabu cu partenerii voștri de viață și puteți clarifica foarte multe lucruri. Dar aici este vorba foarte mult despre timp. Despre timp petrecut unul cu celălalt și despre implicarea în cuplu, despre responsabilitatea pe care fiecare dintre voi o aveți. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, cu cât rămâneți mai mult în egregorul ăsta, cu atât mai dezechilibrați veți fi și la nivel emoțional, și la nivel de a obține ceva, pentru că este separare, 2 și 2, da, fac 4, un întreg, dar este fiecare cu treaba lui pentru moment. Deci nu mai urmăriți, fiți bine voi și vedeți ce se întâmplă. Sau poate nu voi urmăriți, ci persoanele de care v-ați despărțit voi și atunci intră în energia voastră și voi nu vă simțiți neapărat bine. Sau poate asta va fi o cale de reconectare unul cu celălalt. Auziți ceva, vă vine o idee. Să vedem. În zona planului material avem 7 de monede, pajul de spade, mă scuzați, și pajul de monede. Vreți să investiți, căutați un plan de afaceri sau vă vin niște idei despre noi oportunități sau noi colaborări. Apar niște șanse aici pentru voi, de îndată ce vă este clar ce vă doriți. Pentru că acum nu vă este clar, oscilați. Aș vrea asta sau aș vrea cealaltă. Trebuie să vă fie clar, pentru că dacă vă urcați în mașină la volan și nu știți destinația, veți consuma resurse, energie și bani, timp. Trebuie să avansați. Vin aici către voi niște soluții. Apar posibil niște idei sau pur și simplu niște soluții de colaborare. Vă puteți face niște planuri foarte clare despre următorii pași, să construiți ceva sau să faceți o vizită sau copiii vă vizitează și acest lucru vă ajută pe voi să intrați în armonie, vă simțiți foarte bine. Pentru alții dintre voi aici este un dor de unul dintre copiii voștri sau de copiii voștri, poate nu locuiți în aceeași țară. Este un dor care apasă. Pe de o parte, voi trebuie să fiți la locul vostru, la responsabilitatea voastră, în viața voastră, dar parcă ați vrea să și mergeți către copii. Pe de o parte ați vrea să locuiți împreună, pe de altă parte n-ați vrea să locuiți împreună sau nu puteți locui împreună. Este o decizie foarte clară aici pe care o puteți lua acum sau este o idee de care vă puteți convinge acum pentru că sunteți cumva în dezechilibru. Sau acel lucru v-ar ajuta pe voi să vă dezvoltați mai mult, să fiți în echilibru. Faetonul, progres. Am spus, apar niște oportunități, înaintați către ceva. În ce investiți voi acum timp și energie? Trebuie să vă fie foarte clar. Pentru alții dintre voi sunt niște cursuri. Ajungeți la catedră, predați voi sau învățați voi, vorbiți, interacționați cu un trainer, cu un mentor. Pentru alții dintre voi sunt niște acte la care ați tot lucrat, niște avize pe care le-ați tot cerut și acum se materializează, le primiți. 4 de cupe mi-a apărut întors. Ceva ce înainte v-a fost refuzat, acum se deblochează. Ceva ce înainte nu vă era foarte clar, acum devine clar. Ați trecut cumva de la extaz la agonie, ceva ce v-a încântat anterior, poate acum unora dintre voi vă displace. Schimbați frecvența.
schimbați frecvența, încercați să vă lămuriți. Aici este o energie care lămurește, aduce soluții și claritate. Asul de monede. Primiți o soluție sau aveți claritate pentru ce vă doriți voi. Pentru alții dintre voi este poate un refuz de care ați avut parte, dar mai încercați odată pentru că veți avea o concretizare. Vedeți, sunt doi paji aici, sunt două începuturi. Undeva parcă am vrut, mi-ar plăcea, dar undeva sunt mai bine plătit. Și acest lucru poate fi. Este o ofertă de muncă, pentru alții dintre voi este ceva concret care crește, ceva palpabil, țineți ceva în mână. Pot fi niște bani, poate fi o datorie pe care reușiți să o achitați, niște facturi cu care v-ați bătut capul, pe care reușiți acum să le achitați, un credit, beneficii. Să cereți niște beneficii sau veți beneficia de niște bani, veți fi beneficiarul unei frumoase sume de bani, veți fi beneficiarul unor lucruri care vi se oferă conform noului contract de muncă, puteți negocia contractul actual de muncă, puteți purta niște discuții, puteți cere bani în plus sau puteți pur și simplu să plecați dintr-un loc într-altul, să vă relocați. Vă puneți bagajele în mașină și plecați în alt loc, în altă țară. Și follow-up. Să nu vă opriți din ce faceți, să insistați, să reveniți asupra unor lucruri la care v-ați tot gândit, pentru că acum este timpul perfect aliniat ca voi să reușiți ceva anume. În zona planului emoțional avem 2 de spade, înalta preoteasă și 10 de cupe. Pentru ziua de 10. 10 înseamnă că pot rescrie, îmi pot alunga frica. Eu știu că sunt singurul care mă poate ajuta. Sau este acel punct de cotitură, acea conștientizare prin care voi înțelegeți că doar voi puteți să vă ajutați. Alții dintre voi aici aveți ceva de genul: de ce mi-era frică, de aia n-am scăpat. Dar cu toate astea, toate lucrurile astea duc către împlinire, duc către entuziasm, duc către ceva bun în viața voastră. Nu vă fie frică, pentru că desnodământul este unul care vă ajută. Pentru alții dintre voi e o vindecare, e ceva nelămurit, niște simptome care dispar sau pot fi tratate. Este vorba de echilibru. Vedeți că avem aceeași temă a curcubeului. Frica și rușinea ne îngroapă de vii. Este ca și când am avea niște lanțuri prinse la gleznă. Ori aici poate fi vorba despre cei care v-ați despărțit, că aveți așa o stare mai joasă, că nu știți ce fac foștii voștri parteneri, dacă sunt bine sau nu. Voi aveți senzația că ei trăiesc o viață de vis. Nu trăiesc neapărat o viață de vis. Asta se vede în exterior, pe mediile de socializare. Turnul la nivel emoțional, o trezire. Profitați de conjuncția dintre Jupiter și Uranus acum și îndepărtați vechiul din viața voastră. Ceva s-a învechit și trebuie să plece. Un fel de a fi un gând, o speranță. Lăsați lucrurile să plece, pentru că, ia uite, 10 de cupe clarifică 10 de cupe. Cineva aici, să știți că vă stă alături. Și puteți cunoaște pe cineva, puteți avea parte, ia uite, regele de monede. Cineva ia o hotărâre care vă bucură foarte tare, să știți, pentru unii dintre voi. Sau voi pur și simplu luați o hotărâre de care veți fi foarte mulțumiți. Foarte bună energia. Talismanele. O vindecare este aici. Sau uite, mi-a trecut glonțul pe la ureche. Se încheie o situație care v-a stresat teribil și de care acum scăpați. Uite, veți putea respira ușurați. Pentru alții dintre voi, atenție la hormoni, atenție la oboseală, atenție la cortizol și atenție la rezistența la insulină. Pentru că forțați ceva. Nu este un echilibru aici. Este vremea să vă relaxați sau să vă bucurați de ceea ce aveți. Pentru alții dintre voi, să știți că este un simptom pe care voi poate nu-l acceptați, sau este vorba despre binecuvântările pe care le aveți în viața voastră și pentru care ar trebui să fiți totuși recunoscători. Un element de surpriză, ceva foarte bun, uite aici se întâmplă, vedeți? Uranus, turnul, un element de surpriză care implică dragostea unei mame pentru fiica sa sau pur și simplu
dragostea voastră față de voi înși și față de copilul interior sau față de o soră, o prietenă dragă sau pur și simplu dragostea cuiva față de voi. Pur și simplu iese la suprafață. Vă liniștiți, uite, o călătorie, o vizită, cineva primește niște acte importante, aveți o reușită la nivel birocratic, să spunem, se sparge un ghinion sau ar trebui să faceți lucrurile cu măsură și să vă fie foarte clar ce vreți. Un concediu este pentru unii dintre voi o excursie cu multă bucurie, iar alții dintre voi veți sărbători ceva. Primiți o veste și sărbătoriți. Din nou un pașaport. Poate fi o întâlnire de gradul 100 cu cineva. Uite, ceva legat de iarnă. Sau bateți palma, încheiați un acord, semnați o ofertă de muncă. Aici este 8 de spade în legătură cu relația. Se clarifică o situație, ceva ce a fost blocat înainte, uite, devine ușor. Cu foarte mare ușurință puteți rezolva ce vă apasă pe voi acolo la nivel de cuplu. Și dacă sunteți singuri, aveți putere să vă vindecați și să mergeți mai departe. Unii dintre voi aveți nevoie de mai mult umor, de mai multă voie bună, să schimbați vibrația. Dacă sunteți aici pe un canal de știri care vorbește despre toate nenorocirile din lume, schimbați pe unul care spune bancuri, pentru că ajută. Roata destinului și o victorie. Ieșiți victorioși din ceva sau pe această vibrație de 10 puteți începe lucruri noi. Să faceți ceva. Alții dintre voi, atenție la dietă, trebuie să reparați ceva aici. Fie la nivel de stomac, pentru că avem eremitul acolo, să vedeți ce vă apasă sau ce nu puteți digera, pentru că traversați o situație cu care nu vă împăcați. Sunteți într-un cerc. Persistă ceva. Și a venit vremea să, vedeți cum sunt aici, să modificați rețeta. Un as, o reușită. O relație nouă, o soluție pentru relația voastră, o discuție în urma căreia vă lămuriți într-o anume privință, un contract de muncă, un început, alfa, un început, un început. Și ca inițiale avem AX, O și M. Axa identității, axa lui a fi, nodul nord în berbec și nodul sud în balanță. Se repetă niște situații în viețile voastre acum, care nu sunt noi și pe care le puteți închide. Când? Acum. Pentru că aveți cum. Trebuie doar să le conștientizați. Nu pică din cer degeaba, spunem Doamne ajută. Nu ne bagă nimeni în sac, nu ne dă nimeni să mâncăm și așa mai departe. Axa identității, câștigați ceva. Independența, individualitatea, identitatea, vă schimbați identitatea unii dintre voi, primiți o cerere în căsătorie sau pur și simplu se schimbă ceva. Luați o certificare. Vedeți, identitatea, berbecul, poate aveți legătură cu un berbec sau este un început. Veți avea o situație și va fi o situație de care vă veți aminti. Adică este un eveniment care se poate întâmpla și despre care vă puteți aminti cândva. Dacă vă gândiți, schimbați frecvența, faceți lucruri care să vă ajute. Pentru alții dintre voi este mama, pentru alții dintre voi este o surpriză, un șoc, dar plăcut, o îmbrățișare, o alegere, o decizie, o răscruce de drumuri, lucruri care sunt inevitabile, peste care dacă nu treceți, peste care dacă nu reveniți, vor ajunge blocate. Poate fi vorba și despre un animal de companie, să salvați, să vă luați, iar pentru alții dintre voi este un topor, să tăiați răul de la rădăcină sau începeți o construcție. Începeți realmente de la materie primă, să puneți bazele unui lucru nou în viața voastră și este bun, este favorabil. Eu vă îmbrățișez pe toți, vă urez să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!